Bine ați venit în Atena, capitala fascinantă a Greciei. În acest vlog vă vom arăta cum să profitați la maxim de o zi petrecută în acest oraș plin de istorie și cultură. De la monumente antice emblematice, la străduțe pitorești și delicii culinare locale, veți descoperi tot ce puteți face într-o singură zi în Atena. Rămâneți alături de noi pentru a explora cele mai bune locuri și activități pe care le oferă acest oraș minunat. Dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. Ne începem tura din centru istoric, cât de cât suntem în piața Monastirachi, care este practic inima Atenei. În piață să încercați un rooftop bar care îți va oferi o priveliște minunată asupra orașului vechi și a Partenonului. Intrăm la rooftop unde ne luăm micul dejun și cafeaua. Yummy. Punem pe lista noastră de locații în care să mâncați în Grecia. În primul rând, care vederea asta către Acropole, care face toți banii. Am zis că dacă tot am terminat cu rooftop-ul, să mergem un pic și în flea market, se numește, care e o piață de artizanat. Să ne uităm și noi ce fac oamenii ăștia aici. Și e și mai liniște aici, deja e pietonală, am scăpat de mașini, e mult mai ok. Și am venit eu. Da. Se intră chiar din Monastirachi, chiar de lângă gară. Da, uite, de lângă gară, lângă stația de metrou. Cristina, cum ți se pare Atena până acum? De până acum? Mi se pare foarte plină de viață. Ne îndreptăm către Little Cook, pe străzile din Atena. E un loc unde pare așa, rupt dintr-un bazm și foarte colorat. Hai să vedem ce e acolo. Little Cook este de fapt o cafenea din cartierul Psiri, care este cunoscută pentru faptul că își schimbă decorul în funcție de sezon și sărbătoare. Da, și chestia asta, că toată lumea e îmbrăcată tematic, e mega fain. Mergem să încercăm ceva dulce, ceva tradițional grecesc și dulce, să vă arătăm când ajungem acolo. Oprire va fi aici la Krinos, unde vom încerca niște gogoși locale, se numesc lucumades, ceva gogoși cu miere și scorțișoară. Hai să vedem! Aparent e un pic mai diferită coca față de gogoșele noastre, e mai moale, așa, mai pufoasă, mai ușor de mâncat, nu e așa la fel de grea. Da, le zicem mulțumesc gogoșilor și mergem să bem, mergem la o cafenea unde aparent fac cafeaua într-un mod tradițional, asemănător cu cer turcesc, că practic pun cafeaua o încălzesc, o fierb în nisip. Am ajuns la moca, să vedem dacă ne dă sau nu ne dă moca cafeaua. Da, și acum le bagă nisip, nisipul e fierbinte și se fierbe în nisip. Deci secretul e să torni în ibric tot, adică să nu lași să se oprească, torni până la final, să ai grijă să nu torni chiar tot zațul. Wow! Aș putea să pun în top cafele care le-am băut, adică e chiar foarte bună. Neapărat să vă opriți la Creme Royal să încercați plăcinte tradiționale grecești. Se vede prin galantar pe aici, de le taie în bucățele mici. Sunt la kilogram, cele cu brânză au fost 2,80 € și cele cu vanilie 2,60 €. Asta dulce e genială, super bună. Mergând spre Placa, am găsit zona asta care e super interesantă aici, cu terasele astea pe scări. Placa, cartierul ăsta era practic tot ce era din Atena, în momentul când grecii s-au eliberat de sub otomani, deci undeva la 2000 de locuitori avea, ca să vă dați seama așa, să vă dau o perspectivă cam cât de mică era Atena la începutul secolului al XIX-lea. Deci tot ce vedeți de la Placa, și în stânga și în dreapta, e construit după secolul al XIX-lea. Da, și ca să
mergem și mai adânc puțin în istorie, mergem în lângă Placa, mai e o zonă, se numește Anafiotica. Practic, Anafiotica e o zonă în care locuiau meșterii din insula Anafi. Pentru că Atena se dezvolta, avea nevoie de mână de lucru și au migrat aici și-au făcut zona lor, cartierul lor și și-au pus cumva și ștampila pe cum arată casele, cum sunt colorate, foarte asemănător cu cele din insula Anafi. Foarte, foarte înguste străzile și interesant. Și aici pe partea asta din spate, tot la fel, foarte îngust. Au găsit fetele ceva super local și ajungem imediat acolo. Aparent, proprietarul servește și la mese și ia comenzile și face de mâncare, deci e foarte local. You open? Yeah? We open from the morning, we close for 1 hour, just 2 minutes before I open. Four? Four. Sit down. Yeah? Locația are 4,7 din 4375 de review-uri, deci trebuie să fie ok mâncarea. Ne-a și venit mâncarea. Grec salad am tăiat deja. Uite și salata de icre acolo. De icre. E mâncarea care așteptam să ajungă aici să o mănânc. Ia zi, Diana, cum ți se pare mâncarea? Oh my god. Food porn. Absolut delicios. Și mai mișto. Nota noastră a venit cumva aici. S-a scris direct pe masă cât costă, simplu și la obiect, fără să te mai chinui cu bonuri. A scris-o omul pe masă, 50, sănătate. Merită locul 4,7? Da. Foarte ieftin și foarte bun. Am ajuns în Syntagma Square, suntem pe pietonala de care duce în Syntagma Square. Foarte drăguț aici și foarte aglomerat, super aglomerat. Suntem cumva în partea nouă a orașului, pentru că aici e partea nouă, Monastirachi cumva e partea veche, aici suntem în partea nouă a Atenei. În față, deci cum urcați scările, vă prezint în față fostul palat regal al Greciei, actualmente palatul prezidențial. Dacă mergeți mai aproape, treceți strada pe aici și ajungeți mai aproape acolo, o să vedeți și soldații care păzesc mormântul eroului necunoscut, care reprezintă toți soldații căzuți în lupta pentru independența Greciei. Aici, în piața asta, grecii și-au cerut prima Constituție, de unde și numele de Piața Constituției. Și palatul, ca și toate clădirile noi din Grecia, e făcut în stilul neoclasic. Da, ei se mișcă așa încet, fac dansul ăsta în perecherii ca să li se asigure circulația, să fie ok sângele. La soldați, pliurile de la fustanela se numește rochia lor. Seamănă un pic cu, probabil de acolo vine și cuvântul de fustă. Are 400 de pliuri. Nu știu dacă astea de pe ce le au ei acum are 400 de pliuri sau nu, dar reprezintă cei 400 de ani de ocupație otomană. În general, cel puțin eu, când mă gândeam înainte și îmi zicea cineva de Acropole, îmi imaginam că e templul de sus, practic. Dar Acropole e dealul ăsta, de aici, de unde e dealul pe care e construit templu, iar templul se numește Partenon. Practic, în sus pe Acropolă cred că sunt 3 sau 4 temple, toate dedicate zeiței Atena, diferite forme ale zeiței Atena. Toată zona asta care o vedem noi astăzi a fost construită în secolul 5 înainte de Hristos, considerată și perioada de aur a orașului Atena sau Atenei antice. Dar odată ajungi pe deal aici sus, pe Acropole, vederea care ți se deschide asupra Atenei e superbă. Aici se încheie episodul nostru din Atena. Până data viitoare, vă pupăm și vă dorim călătorii plăcute!